Chiar dacă o să prezint acest lucru pe un Delco de Skoda, procedura de instalare este identică și pentru alte tipuri de Delco. Diferența fiind făcută doar de tipul și forma senzorului. Ca un prim pas, trebuie să îndepărtăm capacul și rotorul Delco-ului. Puteți găsi pe site-ul Gotronic și modulul de aprindere AT01 fără senzor, care funcționează împreună cu sistemul clasic de tip platină. Totuși, vă recomand să optați pentru sistemul cu senzor, care prezintă numeroase avantaje față de sistemul clasic. Trebuie să îndepărtăm sistemul de platin din Delco, mai exact platina de sus, urmată de firul care duce la bobină, și platina de jos, care este ținută în loc de un singur șurub. Astfel am eliminat orice contact de natură mecanică cu axul Delco-ului. După care, trebuie să montăm senzorul 012CW în această poziție. Introduceți cu grijă senzorul și nu aplicați o forță mare pe fir, pentru a nu se cera sau întrerupe firul. Am să folosesc vechiul șurub pentru a fixa senzorul în Delco, deoarece șurubul din kit este prea înalt și blochează sistemul de vacumare aflat sub platou. Odată ce senzorul este pe poziție, mai rămâne doar să ajustăm distanța dintre senzor și vârful camei axului Delco-ului, care trebuie setată între 0,5 și 0,7 mm cu o leră. După care putem pune rotorul înapoi și să verificăm dacă axul se mișcă liber. Odată ce am verificat și acest lucru, putem monta capacul Delco-ului. Instalarea modulului AT011 este la fel de simplă, având doar 4 contacte. Conectorul lung metalic de la modul trebuie fixat pe borna minus sau 1 de la bobină. Firul roșu trebuie conectat la borna plus sau 15 de la bobină. Firul negru lung trebuie conectat la masă, iar ultimul conector, care este acesta, trebuie conectat la senzorul din Delco. Modulul are un LED de control care este extrem de util. Cu ajutorul acestuia putem diagnostica extrem de ușor dacă aprinderea funcționează corespunzător, dar poate fi folosit și pentru reglarea avansului static. După ce instalăm Delco-ul pe poziție, conectăm senzorul la modulul AT011 și introducem pe rând fiecare fișă de bujie. Următorul pas este reglarea avansului static. Învârtim de Delco în direcția acilor de ceasornic până când acesta se blochează. După care, îndepărtăm capacul de Delco pentru a putea observa poziția rotorului. Învârtim de motor până când rotorul se aliniază cu fișa de la cilindrul numărul 1. Avansul static recomandat pentru un motor de Skoda este de 5 plus minus 2 grade înainte de punctul mort superior. În cazul de față, am aliniat semnul de la fulie la 7 grade înainte de punctul mort superior. După ce am făcut acest lucru, va trebui să punem contactul. Faptul că LED-ul de la modulul AT011 s-a aprins este un semn că aprinderea și senzorul au fost instalate corect. Ultimul pas pentru reglarea avansului este să învârtim de Delco în direcția opusă a celor de ceasornic până când LED-ul de la modulul AT011 se stinge. Acest lucru indică declanșarea aprinderii.